Bun venit la mic și mare, ce stau astăzi în fața micilor ecrane. Eu sunt Rico, iar tu ești pe canalul Rico Povestitor. Pentru astăzi v-am pregătit o poveste deosebită. Se numește Cel ce dă, lui își dă, cel ce face, lui își face. Vizionare plăcute. La marginea pădurii locuia un bătrân, sărac și bolnav. N-avea nici de unele, trăia din mila locuitorilor din satul apropiat. Din când în când, el trecea prin sat și nu întindea mâna, ci doar spunea la fiecare casă: cel ce dă, lui își dă, cel ce face, lui își face taică. Cine vrea să-i dea un colț de pâine sau ceva de ale gurii, îi dădea. Cine nu, nu-i dădea. Alții, în schimb, îi dădeau vorbe de ocară, vorbe grele. Dar bătrânul nu le punea la suflet. Trecea mai departe și data viitoare la iarăși toate casele la rând, cu celebra sa zicală: cel ce dă, lui își dă, cel ce face, lui își face. Ce-i cauți la mine la poartă? Ți-am spus de atâtea ori să nu mai vii la mine? Mike, cel ce dă, lui își dă, cel ce face, lui își face. Ce îmi spui, băiatul, atâtea bătrâne? Hai, să nu te mai văd aici. Care-te, hai, repede, repede, repede. Care-te? Bine, bine, mama, stai liniște. Mai repede, să-ți văd mersul, hai. Bine, mă. Ia uite la el. Lasă că-ți fac eu de petrecane. Bine, lasă că mă gândesc eu ce să-ți fac. După câteva zile, bătrânul nostru iar tot satul l-a umblat. Și a ajuns și la bătrânica noastră. Ce-și dă, cel ce face, lui își face, Mike. Iar a venit la mine. Să nu te mai văd. E ultima dată când vreau să te mă văd. Lasă că-ți vine de hac. Bine, Mike, bine. Dar într-o zi, ce gândi bătrâna noastră? Lasă că-ți vine de hac. Scap eu tot satul de unul ca tine. Da. O să fac o pâine frumoasă și o să pun o travă în ea să scap de tine. Da. Așa, ia că frământ eu acum pâine. Ia puțină o travă. Aha, gata. Te căptușesc pe tine. Aha, hai că după socoteala mea, azi ar trebui să vii prin sat. Cel ce dă, lui își dă, cel ce face, lui își face. Aha, te așteptam, bătrânule. De data aceasta chiar am ceva bun pentru tine. Bine, maică. Imediat vin cu o pâine rumenă, tocmai scoasă din cuptor. Iau, a ta e toată, să o mănânci cu o poftă. Da? Adio, că nu ne mai vedem. Cel ce dă, lui își dă, cel ce face, lui își face. Hai, lasă-mă cu poveștile astea. Hai. Bine, maică, bă, da, prostii. Să trăiești, maică. Aoleu, ce pâine frumoasă. Și miroase perfect. Nu mănânc acum. O să ajung acasă și atunci de-abia aștept să mănânc. Hai să mai colindăm puțin prin sat. În aceeași zi, băiatul bătrânei, un tânăr frumos și bun, tocmai plecaseră la vânătoare. Nu vânaseră nimic. În schimb, se porni o ploaie torențială și băiatul nostru era ud și înfrigurat. Ce frig e. Mă duc acasă, azi n-am avut noroc. Aoleu, dar tocmai plouă într-una. Ce-ar fi să intru la casa bătrânului ăsta? Până s-o mai lăsa puțin ploaia asta. Cioc. Cine-i? Om bun. Intră. Bătrânule, te rog puțin dacă pot să stau și eu la tine în casă până se termină această ploaie. Cum să nu? Tocmai am băgat și eu câteva găteje pe focul ăsta. Apropie-te de sobă și stai puțin. Ce bine și ce cald este. Ce bine. Să-ți răsplătească Dumnezeu bunătatea ta, bătrânule. Da. Cred că ți-o fi și foame. N-am curajul să-și cer, că știu că ești sărac și cavai de tine. Ba nu. Stai să vezi ce am primit azi. O pâine atât de frumoasă și chiar de la mama dumitale. Mama ți-a dat ție pâinea aceasta? Da.
În sfârșit, pentru prima dată când mi-a dat și uite ce dar frumos și ce frumos miroase. Am oprit-o, parcă știam că vine cineva la mine în vizită. Ia-o, poți să mănânci pe toată, fără probleme. Oh, mulțumesc, mulțumesc, bătrân bun. Dar chiar e delicioasă. Ce frumos miroase. Chiar o să spun mamei că gătește foarte bine. Ce bucurie o să aibă mama când o să audă că am mâncat pâinea făcută de ea. Hai că văd că s-a oprit ploaia. Mulțumesc. Doamne ajută, Doamne ajută, fiule. Să ajung acasă. Aoleu, să ajung acasă. Dar nu știu de ce. Mai au mețeli. Aoleu, se învârte totul cu mine. Nu știu ce se întâmplă. Cioc. Intră. Bună ziua, mama. Bună ziua, simt că leșin, mama, nu mai pot. Ce-ai băiatul, mami? Ce s-a întâmplat? Am fost la vânătoare, mamă, nimic, ce se întâmplă? Și pe unde ai mai fost? Am intrat la casa bătrânului acela de la marginea pădurii, că nu mai puteam de fric și mi-a dat din bunătatea lui să gust chiar din pâinea ta. Atât de bun era. Oule, mamă, nu mai pot. Să nu spui că ai mâncat din ea. Toată am mâncat-o, mamă, toată. Nu, copilul meu, nu. Mama, nu mai pot. Mama. Copil. A murit copilul meu. Mi-am omorât propriul copil. Am vrut să-l omor pe moșneag și am omorât propriul meu copil. De-abia acum înțeleg cuvintele lui. Cel ce face lui își face, cel ce dă lui își dă. Am vrut să fac rău și mi-am făcut singur. Învățați din viața mea, dragilor, să nu faceți ca mine. Cel ce face rău, rău se întoarce la el, dar cel ce face bine, binele se duce la el. Cu drag, dragilor, iertați-mă. Pa, pa.